Bun. Această lanternă o recomand această lanternă care este de pus pe cap, da? O recomand celor care lucrează noaptea și care are nevoie de mâini libere, în special pentru instalatori care lucrează în subsoluri și trebuie să facă treabă, pentru pescari, pentru vânători, pentru orice e bună. Și acasă, la casa omului e bună. Deci uitați-vă și voi, da, e pusă pe capul meu. Ea are cel puțin 150 de metri până în capăt. Priviți și voi cum se vede. Ia uitați-vă. E nemaipomenit, după cum se vede, întunericul, da? Uitați și voi cum luminează. Aici, în capătul celălalt, e undeva la 50 de metri, da? Și aici, 5 metri. Priviți și voi. De ce este bună și de ce o recomand? Pentru că este pe bec de ăsta LED, da? Și acumulatorul ține foarte mult. Mă ține mai bine de 6 ore, 7. Ceea ce, după cum am văzut pe piață, sunt multe lanterne care are câte 5-6 de-astea, ochiuri cu LED, da? Pe 2 acumulatori sau 2 baterii, cum mi se mai spune, mai se consumă foarte repede. E bună și alea sunt bune. Pentru că dă multă lumină. Poți să-ți faci treaba pe întuneric. Dar nu te ține mult timp. Mai mult de 2-3 ore nu cred că te ține. Pe când asta, cu un singur bec, da? Becul are 10 W și e LED. Vede, dar nu se poate. Deci credeți-mă că vede, dar nu se poate. Uitați-vă și voi. Până în capăt acolo. Ține, dar nu se poate. Uitați-vă și voi, că am dat-o jos ca să o vedeți, da? Am dat undeva la 30 de lei, da? Material tare, din fier. Ia auziți cum se aude. Când îl lași în jos, da? O pui pe cap și o dai la unde vrei tu, mai sus, mai jos, după cum dorești. Și uitați-vă și la elastic, care diferă de una de 10 lei, care o iei din Made in China sau, eu știu, Made Mama Măsii. Deci lanterna asta, uitați-vă la ea, ce scrie. Hai mă. Așa. Da? Uitați-vă bine. Eu vă recomand cu mare încredere. Uite aici butonul, da? Apăsăm pe el. Ia uite. Toate că e lumina aprinsă. Asta e faza mică. Cea din față a fost faza mare. Și asta e pentru semnale. Pentru mama măsii. Deci, lanterna aceasta vă recomand cu încredere să o cumpărați. Credeți-mă că este foarte bună.